De-aș fi copac. Acest copac ce crește, crește, de parcă ar vrea să atingă norii, cu rădăcini împrăștiate, înfipte bine. Mă uit la el și mă uimește. E soare azi și-l văd măreț și parcă strălucește. Sub umbra lui mai simt cum pot să-mi scriu a mea poveste. Când e furtună îl privesc, cum tot el se îndoaie, își rupe crengi, frunze îi mor și parcă revine la loc și parcă nu îl doare. De-aș fi și eu așa ca el, în vijelia vieții, aș ști că totul-i trecător, nu m-aș mai plânge sorții. M-aș îndrepta după furtună, n-aș plânge după crengi și frunze, n-aș plânge după ele, m-aș bucura de soare și de lună, m-aș înălța spre stele. De-aș fi copac și aș întâlni un om așa ca mine. I-aș spune, nu te chinui, să nu uiți ale tale rădăcini, să crești frumos ca tine.